Acceptăm sau nu oaspeți cu animale de companie în apartament? Iată de ce ar trebui să acceptați animale de companie. Știați că 18% dintre oaspeți călătoresc cu animalele lor? Asta înseamnă o cotă importantă din piață pe care o puteți câștiga. Dar să vorbim și despre părțile mai puțin distractive. Sigur, animalele de companie pot lăsa păr, pot provoca daune sau pot face zgomot. Dar există soluții simple care pot preveni situațiile neplăcute. Majoritatea platformelor de rezervări vă permit să adăugați o taxă de curățenie sau o taxă pentru animale de companie, care acoperă costurile suplimentare. Ospitalitatea înseamnă să înțelegeți nevoile oaspeților ca să puteți oferi confort. Pentru deținătorii de animale de companie, animalele lor sunt parte din familie. Un mic gest, cum ar fi un bol cu apă, unul pentru mâncare sau o jucărie, poate însemna enorm pentru ei. Și credeți-ne, își vor arăta aprecierea prin recenzii fabuloase. Așadar, sunteți gata să vă transformați apartamentul într-un paradis și pentru animale de companie? Găsești mai multe sfaturi în ghidul Airbnb and Booking de pe site-ul nostru. Ești la un click distanță de zeci de pagini de sfaturi, idei și exemple.